Bună ziua la toți! Astăzi avem așa o mașinărie mare și frumoasă. Și care este problema ei? Problema ei constă în aceea că ea nu vrea să pornească. Vedeți? Nu se alimentează motorul cu curent. Îl desfacem, vedem ce are în interior și ne convingem de defect. Filtrul este puțin murdar, dar este satisfăcător. A fost și mai rău, cum s-ar spune. Trebuie să-i demontăm bobina. Asta mașina are cei mai mulți șuruburi din lume, îmi pare. Atât sunt de multe. Așa e de greu de reparat așa tancuri. Nu chiar plăcut. La desfacere și la asamblare. Cuibari, vedeți? Cuibari de șerpi. Poți să găsești orice în așa mașină. Cam asta e tot povestea cu HD, Kerher HD, nu știu cât. Motorul se rotește. Trebuie să desfacem, să verificăm înfășurarea. În caz contrar, nu are rost să mai, altceva n-avem la cine uita. Doar înfășurarea. Pentru a verifica înfășurarea, cablul, condensatorul, avem nevoie să avem acces la boxul acesta de distribuire. Deci se află toate conexiunile. Arată destul de bine, nu se vede sfostul mezală. Și începem verificările. Îi rup cablul. Vă închipuiți? Nu, nu-i cablu. Poate să fie întrerupătorul de vină. Nu, îi rup cablul.
Da, interesant, unii rupt. De obicei se rupe ori aici, ori aici. Mai scurt, după ce am desfăcut tot, trebuie deodată să verificăm fișa. Am încercat apăsăm priza în mișcat aici, dar nu s-a pornit. Și uitați-vă, am aici trackerul. Și aici face așa, vedeți? Încoace nu faci deloc. Și am ruptură aici. Ne rămâne numai să dezgolim aici și să ne convingem că asta e problema. Putea să fi rupt cablul oriunde, putea să fi rupt și aici lângă intrare. În aparat. Încercăm să desfacem, să găsim ruptura. Desfacem frumos ca să găsim defectul. Îmi pare că degeaba am desfăcut. Defectul nu e aici. M-am amăjit cabel trackerul în el. Și ne interesează cablul sur. Cablul cafeniu. Da. Ați văzut? Și uitați-vă care e problema. El nu s-a rupt. Asta este defect de uzină. Vă închipuiți? El a ieșit de acolo, din interior, din electrod. Și minunăție, minunăție. Calitate, calitate. Mamă dragă și calitate. Și facem, punem altă fișă. Strângem tot la loc. Da, păcat că el nu s-a pornit deodată. Da, așa că vedeți, uitați-vă atent. Eu nu știu să se focuseze. Îl vedeți? El e ars, e afumat. Săracul. S-a afumat nițel. Și când am pus la tot chestia asta, am desfăcut tot aparatul. Curul mamei lui eu și mamă. Ei, în orice caz am văzut că aparatul înăuntru întreg e bun. Strângem tot la loc. Asamblăm frumușel tot cum a fost. Da. Și problema nu e în calitatea cablului, nu e, e problema în calitatea asamblării. Asta e minunat. Asta e strașnic. Și că așa poți să pierzi 2-3 ore cu o mașină de asta. E ca de exemplu la început să lucrezi, să faci o lucrare, da? Ți se întâmplă chestia asta, da? Și hai că nu ești meșter, o pui în mașină, o duci la compania Kercher, la deservire, la service, o duci, ți-o faci pe garanție, dar timp pe care l-ai pierdut, tot asta, asta e, nu știu, cum să vă spun, o leacă-i miroasa a urât. Da, ghinic, asta e problema. Eu mă bucur pentru mașina dată. Chiar să lucrez în continuare, fără probleme. Starea e normală. A fost stat pur și simplu la umezal undeva, dar nu nimic critic. Are pompa de bronză. Vedeți? Partea superioară este de bronză și partea inferioară tot este de bronză. Este o mașină ok. Chiar e foarte bună. De obicei primești că partea inferioară ori partea superioară, una
e din alumin. Aici ambele sunt din bronză. N-aș zice că bronza e cu mult mai bună, dar oricum e bronză. Încercați să-l pornim. Ce scârbă, ce scârbă. E scârbă, băieți. Și am observat eu. Vă arăt și vouă. Și așa, asamblând și cior am tras cu ochii încoace și am observat că problema asta. Și asta e problema. Vedeți? Care-i aventura. E stricat pompa. Trebuiește ori de-o varit urechea asta și partea și aia, ori de înlocuit altă pompă. Și atunci l-am pus în priză și încercăm să-l pornim. Lucrează super. Tot lucrează cum trebuie. Funcționează corect. Se pornește, se oprește. Problema rămâne doar pompa. Schimbăm pompa. Am găsit așa o pompă și o să o înlocuim. Mașina este într-o stare nu chiar rea. Am impresia că când o știe aproape nouă. Uitați-vă în interior. Aici este apă când mașina lucrează. Deși nici n-are rost să mai desfacem altceva, să-i mai verificăm. A fost, cred că așa, s-a rupt cablul, mașina nu funcționa și cineva a lăsat-o undeva la păstrare și acolo a fost minus 20 de grade și i-a stricat pompa. Și atât toată istoria. Și acum o să înlocuim. Boi pasul. Spapa manometric și boi pasul sunt încorporate împreună. Vedeți? Asta e spapa manometrică. Oprește aparatul când deconectați pistolul. Dar aici în interior e spapa boi pasul, care se deschide când presiunea crește mai mult decât trebuie. Sunt încorporate.
L-am testat. Nu curge încăierea, toate ghine, presiune are. Îl montăm la loc. Țava asta e problematicul leacă. Nu țin minte precis unde vine ea. Trebuie pus capacul și pe urmă de-o strâns. Totul e ok. Încercăm să-i punem capacul. Supliment. În sfârșit. Este destul de cum am plecat la program.